Deputatul PSRM Grigore Novac cere Serviciului de Protecție și Pază de Stat să ofere explicații în privința informațiilor potrivit cărora directorul interimar al instituției Vasile Popa a prezentat un certificat presupus fals în dosarul de angajare. În adresarea sa, Novac solicită explicații privind documentele prezentate de Popa la angajare în 2019 și în 2020 și ce entitate a emis actele. Deputatul vrea să afle dacă Popa, care conduce structura responsabilă de paza și protecția demnitarilor și diplomaților, a fost sau nu recunoscut anterior drept inapt de exercitarea atribuțiilor de serviciu în cadrul SPPS și a primit grad de invaliditate. În context, socialistul întreabă în demersul său dacă în astfel de condiții Vasile Popa putea fi reangajat la Serviciul Protecție și Pază de Stat. Grigore Novac a mai expediat solicitări de informații la Spitalul Militar din Chișinău, la Serviciul de Informații și Securitate, dar și la Casa Națională de Asigurări Sociale. Săptămâna trecută, bloggerul Eugen Lucianiuc a publicat copia unui certificat medical din 2014 eliberat pe numele lui Popa, în care se indică faptul că acesta ar fi bolnav și este inapt pentru serviciul militar. Ulterior, în baza acestui document, Popa ar fi primit și pensie de invaliditate. În 2019, potrivit unui alt act publicat de blogger, Popa deja se declară apt de muncă pentru că ar urma să fie numit șef adjunct al Serviciului Protecție Pază de Stat în timpul guvernării PSRM acum. În articol, bloggerul se întreba dacă Popa riscă să fie sancționat penal sau demis. Ulterior, Eugen Lucianiuc a mai publicat un articol în care a admis că pentru funcția deținută de Vasile Popa în cadrul SPPS nu ar exista anumite condiții legate de starea de sănătate. La sfârșitul anului trecut, președintele Maia Sandu și-a numit fostul bodyguard director adjunct al Serviciului Pază și Protecție de Stat, fapt pentru care a fost criticată de opoziție și unii analiști. Vasile Popa a preluat astfel și interimatul funcției de șef al instituției în condițiile în care Iaroslav Martin a fost demis prin decret prezidențial de Sandu. Anterior, aceasta a declarat că Popa a făcut voluntariat atunci când i-a asigurat paza în perioada campaniei electorale. Acum o săptămână, redacția noastră a solicitat în scris un comentariu din partea SPPS privind acuzațiile lansate de bloggerul Eugen Lucianiuc privind admiterea de Vasile Popa a falsului în declarații în timpul angajării din 2019, însă până acum nu am primit un răspuns.